Lăudat să fie numele Domnului din veci de veci. Amin. Osana, Împăratul nostru este prezent cu noi aici. Vedem? Spunem un amin tare. Aici să fie Domnul. Dragilor, avem un text extrem de profund cu foarte multe detalii. Fratele Sami ne-a transmis câteva dintre ele. Aș vrea să vă spun că atunci când Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim, El a urmărit și a păstrat un traseu absolut foarte bine definit și suntem acum la sfârșitul călătoriei Domnului Iisus Hristos de la nașterea Lui și apoi începutul lucrării Lui ultimii 3 ani și jumătate și acum suntem când Domnul Iisus Hristos se întoarce la Ierusalim pentru ultima dată în viață, apoi va muri, va învia și lucrurile se vor schimba absolut profund acolo unde oamenii nu mai au nicio putere asupra Lui. Dar acum când Domnul Iisus Hristos intră în Ierusalim, aș vrea să spun că El intră ca și mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amin. Dar spuneți, dar nu-i Paștele acum. Paștele este duminica viitoare. Nici duminica viitoare nu este Paștele. Duminica viitoare este sărbătoarea creștină, care înseamnă, exact cum a spus fratele Ervin, învierea Domnului Iisus Hristos. Ce înseamnă Paștele? Paștele, spune Pavel Galateni, că Hristos, Paștele noastre, nu ale evreilor, a fost jertfit. Și dintr-o dată avem întrebare. Există un Paște evreiesc și unul al creștinismului? Sigur că da. Pentru că Domnul Iisus Hristos, ca și mielul lui Dumnezeu, El reprezintă Paștele noastre, mielul lui Dumnezeu care s-a dăruit pentru noi, pentru ispășirea păcatelor noastre. Slăvit să fie Domnul! Și în ziua aceasta, numită tradițional, după sărbătoarea romană, Floriile, da? În ziua asta nu este pentru noi, nu este Floriile, ci este intrarea triumfală a Domnului Iisus Hristos, așa cum s-a spus, a intrat ca și împărat, este profețit despre El, așa cum Zaharia scrie, saltă de bucurie, fiica Sionului, capitolul 9, versetul 9, căci iată, împăratul tău vine la tine, El vine neprihănit, vine biruitor, vine smerit. Gloria. Și apoi spune, vine călare pe mânzul unei măgărițe. Dragilor, să știți că smerenia Domnului Iisus Hristos nu o face obiectivul acesta că a venit pe măgăruș. Nici vorbă. Măgărușul nu are însemnătate, a fost profețit despre el. Ci Domnul Iisus Hristos, spune Evanghelia după Matei, veniți la mine voi cei trudiți și împovărați, eu vă voi da o odihnă, iată că eu sunt blând și smerit cu inima, spune Domnul Iisus Hristos despre el. Deci, de ce este smerit Domnul Iisus? Din cauza măgărușului sau din cauza atitudinile Lui? Domnul Iisus este smerit și ne îndeamnă, practic, să venim acolo. Smerenia, știți, scuzați-mă cuvântul ăsta, nu este academic. Smerenia nu înseamnă să fii bleig pe românește, să fii așa sărac cu Duhul. Nu. Smerenia, știți ce înseamnă? Să ai putere, să fii tare, să ai cuvântul și totuși să stai undeva într-un loc unde spune să spună altcineva. Cum era Domnul Iisus Hristos? Puternic. Avea la dispoziție toate legiunile de îngeri. Era suficient să vină un singur înger. Odată Israelul se lupta împotriva vrăjmașilor lor și a venit un singur înger. Și într-o noapte au căzut, fără ca vreun soldat evreu să ridice mâna, într-o noapte au căzut 185.000. Pentru că Dumnezeu a trimis un înger. Slăvit să fie Domnul! Amin. Și Domnul Iisus Hristos în smerenia Lui, fiindcă ne-a iubit, a ales să vină pe drumul ăsta ca și mielul lui Dumnezeu, care ridică păcatul lumii. Ioan a vestit despre El. A spus, iată mielul lui Dumnezeu. În Evanghelia Lui, care ridică păcatul lumii. Slăvit să fie Domnul! Amin. Și a venit Domnul nostru. Și atunci când rostim că El a venit ca și mielul lui Dumnezeu, să știți că El a venit cu 4 zile înainte de jertfirea Lui. Și când spun asta, dacă dumneavoastră calculați când a murit Domnul Iisus Hristos, să știți că se complică un pic lucrurile, că de la intrarea Domnului Iisus Hristos în Ierusalim, următoarele 4 zile și nu este ziua de vineri. Dar asta nu face nimic. Ceea ce este important este că noi sărbătorim lucrul ăsta. Iisus a murit pentru noi. Domnul nostru a murit pentru noi. Și apoi strigăm duminica viitoare, Hristos a înviat! Hristos a înviat din morți! Lăudat să fie numele Domnului! Rezultatul
Văd un popor al lui Dumnezeu. Oameni din casa lui Dumnezeu, plini de râvnă pentru fapte bune. Binecuvântat să fie Domnul. Și astăzi ne-a rugat înaintea Lui. Și azi am chemat numele Lui, am cerut ajutor, am cerut vindecare, am cerut sprijin. Pentru că El este Fiu și trăiește în veci. Glorificat să fie numele Lui. Așa cum stau înaintea dumneavoastră, am imaginea cum am fost în Israel, fratele Vasile. Eram așa în cetatea Ierusalim. Undeva aici, în partea, așa cum stau eu în poziția asta, în partea dreaptă a mea, erau doar o bucată din zidul plângerii, se numește, care făcea parte din zidul la templu. În partea asta, la altă, în partea stângă, am imaginea asta. Era poarta pe care a intrat Domnul Iisus Hristos în Ierusalim, se numește Poartă de Aur. Acum, dacă mergi la Ierusalim, sau dacă vrei să vezi imagini, o să vezi că poarta asta a fost zidită prin anul 1500 și ceva de un conducător al turcilor, Suleiman Magnificul. Și ce a făcut el? A citit în profeții și a văzut că Domnul Iisus pe acolo are să vină. Numai că el nu a știut că Domnul Iisus a intrat deja pe poarta aia. Prea târziu, el a făcut prin anul 1500 și ceva. Dar Domnul Iisus intrase pe acolo. De ce a intrat pe acolo? Pentru că despre el este profețit. Când vine din zona asta, despre care de la Betfage, despre pogorâșul muntele Măslinilor, eu fac cu mâna așa că să vă arăt, eu am imaginea asta. Aici, în partea asta a cetății, vis-a-vis de zidul plângerii, era grădina Ghețimani, frate Vasile. Să aduce aminte? Și lângă ea o biserică. Și era așa un pic coborâș, și apoi grădina Ghețimani, și mai sus de ea, spun scriitorii că nu-i departe, mai puțin de 1 kilometru, acolo pe muntele Măslinilor. Dragilor, în vechime, în timpul lui Ezechiel, eu nu am timp să vă spun acum, dar așa fugitiv, Ezechiel a văzut slava lui Dumnezeu care venise în templu, în timpul lui Solomon. Când Solomon a făcut un sărbătoare mare, cu mult prestigiu și cu mult aur și multă bogăție, s-a văzut slava lui Dumnezeu ca un nor care a intrat în templu, s-a dus în Sfânta Sfintelor, acolo unde era chivotul, și s-a pus pe capacul ispășirii. Invers, vede Ezechiel acum, din cauza că poporul se depărtase de Dumnezeu și a fost dus în robie, 586, înainte de Domnul Iisus Hristos. Iuda și Beniamin și o parte din Dan au fost duși în robie în Babilon. Și acum îi se arată lui Ezechiel cum slava lui Dumnezeu care era în templu iasă pe poarta, pe ușa templului, se oprește pe pragul casei, apoi vine în curtea templului și iasă afară și se duce pe poarta de aur. Și se duce pe înălțimi. Acolo unde în Scriptură scrie că era Betfage și Betania. De unde a venit Domnul Iisus? A venit dinspre Betfage și în Betania. Pe unde vine? Pe poarta de aur. Unde s-a dus? La templu să facă curăția. Dragilor, Domnul Iisus a venit ca Mielul lui Dumnezeu, a venit să facă și curăția templului. Dacă dumneavoastră uitați în Evanghelia după Luca, capitolul 1, versetul 33, este profețit că Domnul Iisus Hristos va veni și va domni pe scaunul domniei al tatălui său David. A domnit Domnul Iisus? Nu a domnit. A venit, dar aisei nu l-au primit, dragilor. Când o să vină? Când se va întoarce cu zecile lui de mii de sfinți la a doua venire, se va duce la Ierusalim și va domni acolo. Și noi să fim împreună cu El. Amin. Să ne silim pentru ziua aia, dragilor. Amin. Domnul Iisus a intrat în Ierusalim ca și împărat. Mulțimea l-a recunoscut într-o altă carte pe care nu avem. Și care nu este dintre cărțile inspirate, se numește Talmud. Acolo Dumnezeu a dat cu precizie cum să fie întronați împărații în Israel. Era scris în lege, legiferat. Ei trebuia să vină nu pe cai și pe armăsari, ci pe un măgăruș. Este scris în lege, în cartea legii, ca împărații să nu aibă mulți cai, să-i folosească pentru ceva, să nu aibă mulți aur, să nu aibă multe femei. Când ne uităm în Scriptură, toate au fost de anapoda. Au avut mulți cai, i-au dus din Egipt, au avut aur în timpul lui Solomon. Era așa de mult argint în țară, încât erau ca și pietrele pe drum. Bogăție mare. Femei și desfrâu peste cap. Din cauza asta, după Solomon, primul fiu al lui Solomon, Roboam, s-a rupt împărăția, s-a dezbinat și Dumnezeu a preconizat că vor fi duși în robia siriană, în robia babilonă. De ce? Pentru că nu au ascultat. Dragilor, nouă nu ne este promisă o țară pământească, ci una cerească. Dar până atunci trebuie să ne luptăm, dragilor. Înaintea noastră au cântat tinerii, merge împăratul nostru, Domnul oștirilor, Dumnezeu este cu noi. Binecuvântat să fie numele Lui. Să ne hotărâm astăzi cu toată inima noastră
cugetul nostru, cu simțămintele noastre, să ne iubim unii pe alții, să demonstrăm asta în biserică, în societate, în familie și Dumnezeu să ne ajute. Dragilor, Domnul a venit ca și mielul lui Dumnezeu. El este mielul lui Dumnezeu, dar în același timp este leul din seminția lui Iuda. Dumnezeu, împărat, tare, puternic, Domnul nostru. Și ne-a salvat. Și o să vorbim mai departe în zilele următoare despre această salvare. Joi, când vom veni la casa Domnului, să celebrăm moartea Domnului nostru, vom cânta despre asta, ne vom gândi la rugăciune despre asta, vom predica despre asta, ne vom atinge de trupul și de sângele Lui, care a fost dăruit pentru noi. Vă rog și vă îndemn, dragilor, toate bisericile în jurul nostru fac sărbătoarea asta. E așa de frumoasă. Am participat de nenumărate ori la Betel și am avut niște simțăminte înalte. Parcă eram în prezența Domnului. Parcă era Domnul acolo, suferind pentru noi. Simțăminte înalte ale prezenței divine. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dragilor, vă invit să ne ridicăm în picioare și într-o